că la noi se spune pe direct ceva între țigani. Dacă au putut pe nord. Da. Nici pe una, am avut nord, nici pe una n-am făcut-o și n-am avut dragoste cu ei. Ați zis acum în limba Dedicăm-se lume că sunt ceciu. Hai, dedicăm direct mult nepotovișan, America. Bun. Și acum ziceți. Spun, Așa, jur în lui fața lui Dumnezeu, în fața lui Hristos, în fața lui Hristos, fiind în biserică, fiind din biserică, că eu, și și vă dați numele, eu, Alu porcă. al lui Iosu, ce porcă. Iosu. așa, nu am avut nicio relație cu nora mea, N-am avut nicio relație cu nora mea, că n-am făcut-o. nu am întreținut relații sexuale Sexuale, și că nu am profitat de ea. da. Ziceți, nu am profitat Nu am profitat de ea. nu am profitat de ea. Acesta este adevărul Acesta este adevărul și numai adevărul. și nu mai adevăr. Dumnezeu Dumnezeu, să primească jurământul meu. amin. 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 Sub cruce. Să sărutați crucea și Evanghelia Știm cum e treburile. și Evanghelia și așa să fie cum ați spus. Amin.